Vai, mă, nenorocit ăștia, am luat un tank după ce m-au făcut accidentul pe contrasens. I-am luchit. Coaie, L-am mai dar prins pe unul după ăștia care de din de voi 3 ori are am de la luat și pe ăla, dar la Ce ce să aibă? cuperează alea. vor să vă facă de-alea coaie. Și vreau să facă cu aia. Bă, cine i-am mai dus pe Lola, De- i-am mai internat și pe așa de vreo 3 ori. Oh. Când să predai șmecheria, o învățam în clasa întâia, o învățam în clasa întâia. Dar voi toți ați fost absenți și ați rămas cu rigenți, și ați rămas cu rigenți. Când să predai șmecheria, o învățam în clasa întâia, o învățam în clasa întâia. Dar voi nu ați fost atenți și ați rămas repetenți, și ați rămas repetenți. Dați-mă în judecată, că am mintea dezghețată. Puteți să mă reclamați, că mintea nu mi-o luați. Dați-mă în judecată, că am mintea dezghețată. Sunt ce am nădăgă mica? Să vezi ce repede la garaj. Când să predai șmecheria, o învățam în clasa întâia, o învățam în clasa întâia. Dar voi toți ați fost absenți și ați rămas cu rigenți, și ați rămas cu rigenți. Când să predai șmecheria, o învățam în clasa întâia, o învățam în clasa întâia. Dar voi nu ați fost atenți și ați rămas repetenți, și ați rămas repetenți. Aruncă microuri și lasă ștourile.